și m-am întâlnit cu voastră. Încă o dată, sănătate. Mi-a spus că nu vă înțeles toamna de atunci, eu Nu m-am înțeles niciodată. Nu cum specifica el, că o ține eu în brațe, că am terenul cu ea până năbădar. Eu abia mi-am luat unul la curbă cu 4 ani, că nici nu visam de asociația asta. Am terenuri eu cu asta la Ce mai putează? Dacă nu se vrea să ajungă la instanță, că nu să ajungă la instanță. Asta a vrut el, eu n-am vrut să ajung în instanță. Nu o să v-am judecat pentru plângea făcută? Chiar te rog frumos. În momentul când mi-ați adus concret, când nu mă feresc de el. Uite, te spune. Deci dânsul știe că Mira nu o să-ți dea aia și spune că fără nu-ți dă. Deci nu mă, eu dau lui direct. Nu, specimen de semnătură. Știți că Mira nu se dea specimen. Nu vreau să spun altceva. Da, ok. Păi noi spun că nu știu, proastă. Nu, fără de asta, că proastă e altcineva. Dacă îl spun așa. Tu e sigur în mine. Hai, lasă, cât-i măsi. Las, nu o lași tu... Eu nu o să o las, că eu o să stau în gâtul vostru, ca să stau. Până când picați jos, așa stau. Stai în pula mea. Nu, băi. Așa stai. Că ești vagabond știam. Să nu mai cum mai că... Că ești vagabond știam. Fii atent ce spui. Băi, lasă-o, dracu. Nu mai nu te dea mare tot fața mea că... Păi nu, că o ia de la mine, o ia cât de curând o iei. O iei sigur. Asta e amenințare? Asta e amenințare? Păi ce tot mă iei tu când stai mie în gât? Ce spui mie când stai în gât? Păi asta fac. Până când nu vă băgați în înțeles. Că nici n-am cum să discuți cu un virus ăsta. N-ai cum